Salut, Junaresi, la un nou, cum să vă zic eu așa. Salut, Junaresi, la un nou story time. Astăzi, nici nu știu ce să vă mai povestesc și story time să mă zic. Nu se vede nimic, o să arăt numai asta. Să intru pe să... Așa. Astăzi vreau să vă zic, să vedem, eu am multe întâmplări în viața mea și nu știu care să zic. Hai să zicem story time cum era să rămân eu fără telefon. Doar că nu și atunci aveam 7 ani, ceva de genul. Frate, și la 7 ani mi-a zis unul, nu știu cum a făcut, m-a păcălit pur și simplu. Mi-a zis unul să-mi instalez nu știu ce aplicație, că îmi dă mie Robux și că atunci mă jucam mult Roblox cu el, chiar cu el, da, cu victima. Eu, normal, fiind prieten bun cu el, l-am ascultat. Mi-am instalat eu nu știu ce aplicație și după a urmat momentul morții. Mi-a arătat că se instalase. Normal, eu eram atât de fericit încât am dat imediat să intru pe ea. Mi s-a blocat ecranul, nu știu cum să zic, mi s-a blocat ecranul. Frate, l-am întrebat și pe el, se face așa. Mi-a zis ăla fix în acel moment. Bă, ți-am dat o țeapă mai mare ca oricărui om. Eu atunci am speriat. Aoleu, te spun mami. Ce de genul eram eu cu el. Știi că era supărat. Și după mi-a fost hackuit telefonul. Prietenul ăla nu era de la telefon. Mi-a spus că maică mea a zis că nu-i nimic, că ți se repară, că știe că nu a făcut nimic și hai jucați-vă, fiți prieteni. Așa a zis. Eu fiind supărată încă pe el că mi-a distrus telefonul, crezând că mi-a distrus telefonul, de exemplu, de asemenea. I-am zis, bă frate, eu nu mă mai joc cu tine, dacă îmi repar tu telefonul, bine, dacă nu. Dacă îmi repar telefonul, ne facem prieteni, sper să-mi dea și Robux, așa i-am zis. Eu speriat, aoleu să-i dea și... nu, eu, ăla a speriat, aoleu să-mi dea Robux și... I-a zis, fix așa i-am zis. Ăla a zis, bă, nu ești șmecher,